Era o chestie super mega urgentă, eu vă spuneți pe ce-i treaba. N-am luat decizie. Spuneți. Acum 2 săptămâni eu am avut o peluită în mașină, în Padova. Eu sunt șofer de Comunitatea Europeană și am ajuns în Padova, în parc industrial. Ideea este pe următor. Am putut să stau cu ea undeva la 10 minute, după care practic am fost oarecum fugăriți. De ce? Fiindcă ele sunt urmărite. Bun, dar dumneavoastră sunteți șofer de tir sau? Nu, eu fac Comunitatea Europeană Transport Marfă. Așa, și ați ajuns la Padova. Exact. În ce dată? Eu, acum 2 săptămâni, joia. După amiaza, seara, dimineața? Seara. În jurul cărei ore? Vă spun. Cum? În jurul cărei ore? 22. Și v-ați dus la fete? Eu nu. Nu merg la fete de obicei. Așa. Eu am parcat pe un parc industrial și acolo sunt o grămadă de fete. Așa. Am văzut și mi s-a părut ceva suspect. Și efectiv m-am dus ca un film, am plătit practic pentru nimic și au venit la mine în mașină, era blondă săraca. Ideea este că n-am să vorbesc cu ea niciun cuvânt de vorbit efectiv, de ce? Fiindcă ele săraci la microfon. Și atunci pe telefon ce-o pus să scrie ea, deci trăiește la fiecare 2 săptămâni pe ele le mută, gen Piacenza, Genova, Bari, Milano, deci cam astea sunt localități în care le mută, nu le vând, doar le mută și pe stradă ia toate pe săptămână. Și în Padova unde s-a întâmplat? Exact în Padova Nord, centru industrial, parc industrial Padova Nord. Bun, și ea ce v-a scris pe telefon? Pe telefonul dumneavoastră? Da, i-am scris pe telefon ca și mesaj. Adică mi-a făcut semn ca eu să vorbesc, am vorbit cu ea ca și cum nu, cât costă, ce costă, bla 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 bla. No. Deci ea a scris pe telefonul dumneavoastră sau de pe telefonul ei? Nu. Mie mi-a luat telefonul și știa, mi-a scris ca și cum eu aș fi trimis cumva un mesaj, ca să mă înțelegeți. Am scris o poveste pe telefon, ce putem scrie repede, ea mie acolo. Bun. Și mai aveți mesajul? Deci, din păcate, nu. Dar să este pe cuvânt că nu vă spun povestea de mic copil. Era vopsită, blondă? Da, era blondă și ceea ce mi-a scris acolo mi-a spus, că mi-a spus în scris, că le schimbă și pe ăla, că nu rămân în același... Dar nu v-a spus de cine e luată de o grupare, nu v-a spus de cine e luată de o grupare de români sau albanezi? Români. Deci români, să știți, o spun la români. Și vă spun un lucru, ideea este felul următor. E complicată treaba, de ce? Fiindcă ele sunt păzite, cel puțin acolo, nu știu mai departe că v-aș minți, cel puțin acolo sunt păzite în ghilimele de poliție, să nu crezi că sunt păzite de altcineva. Pe lângă faptul că s-ai noștri acolo, că... Dar nu v-a spus niciun nume? Nu mi-a spus niciun nume, dacă ele știu. N-au acte, n-au absolut nimic, ele nu pot să plece. Și pe lângă faptul ăsta, eu când m-am dus cu ea, ne-a băgat pe o stradă, m-a băgat pe stradă înfundată, practic, eu nu puteam să plec cu mașina în față, că la un moment dat din caz, zic, bă, o iau, puc și asta, vedem ce facem. M-a băgat pe stradă înfundată și s-a pus o mașină în spatele mașinii mele. Dar n-ați luat numărul mașinii respective? Din păcate, mașina nu avea număr. Dar ce marcă era? Nu? O Alfa Romeo. Ce culoare? A fost, un vișiniu vișinea putre, ceva de genul. Și erau mai mulți indivizi în mașină sau unul singur? Cum? Erau mai multe persoane în mașină sau una singură? Eu ziceam o singură persoană era. O persoană. Dar fetele sunt puse cumva pe trotuar, ca să spun așa, la o distanță de 300 de metri între schiate. N-ați făcut nicio poză? Cum? N-ați apucat să faceți vreo poză? Deci să știți că poză nu am făcut. Dar ideea este în felul următor. Chiar m-am gândit la treaba asta. Eu oricum pot să mă întorc aici, oricum o să mă întorc. Chiar așa cum am fost, am fost în altă parte, am fost la Modena. Dar eu acolo o să mai trec.
Vă rog din suflet, dacă treceți, dați-mi și mie locația unde vă aflați, imediat, prin WhatsApp, da? Băgați numărul meu în memorie, dați-mi locația unde vă aflați dacă o vedeți și eventual o poză, dacă nu puteți ei, faceți o poză, mai multe, pe acolo, prin zonă. Da. No, ideea este felul următor, spune și mi-a spus fata că ele le mută, la fiecare 2 săptămâni le mută, dar v-am spus, astea sunt orașele. Padova, Piacenza, Genova, Milano, Bari. Acum eu nu pot să vă spun și eu că ea se mai află ora asta în Padova sau unde se află, deci nu știu, eu o să mai trec. Ideea este că, deci vă garantez 100%, milion, la cum vreți dumneavoastră, fata trăiește. Dar era speriată? Cum era? În ce situație era? Deci n-ați vrea să știți, Deci dacă eu aveam posibilitatea să pot să plec cu mașina, vă dau cuvântul meu cu orice risc să plecam atunci. Dar, nu, ăsta e, deci ele normal practic sunt într-o situație de lux, ca să nu înțeleg, asta este mecheria. Și odată pe săptămână le scoate la produs, ca să spun așa, bani, ei ce produc în seara, în ziua, noaptea aia, deci banii care cu ei trăiesc, ei nu le dau bani. Deci aia e singura zi în care dacă ele fac... Și în rest unde? Și în rest le țin unde? În diverse case? Deci, da, deci ceea ce mi-a mai scris, că eu am făcut o semn în casă, dormit, o zis că e totul ok ca idee. Deci nu pot să vă spun unde le ține, că vă mint. Dar am zis că e ok. Dar era bătută cumva? Avea vreun semn? Era bătută? Nu, deci am putut să văd eu, fiindcă să vă spun un lucru, eu am stat cu becul aprins în mașină undeva la 3 minute, ca și cum până când am negociat cu ea, pe românește, după care am strâns becul în mașină și practic i-am scris seara că am tras pe tele și am simulat un act, ca să mă înțelegeți. Da. Că nu, el a avut microfon clar că ascultă tot ce se întâmplă. Dar nu v-a spus să trimiteți un mesaj acasă, ceva? Nu mi-a spus nimic de genul, nu, deci asta nu, absolut nimic, nu. Doar mi-a spus pe final să anunț, dar mi-a spus nu anunța poliția. Ele sunt păzite practic de poliție, clar că poliția din Padova, cel puțin e implicată, fiindcă nu, atât timp cât ea stau acolo, ea stau ca și niște pazuri. Și ea mi-a spus pe final să nu anunț poliția. Am înțeles. Acum că extragere cum a putea fi extrasă de acolo, dacă va putea vreodată fi, nu știu. Am înțeles. Nu știu asta. Și nu pot să vă mai spun o chestie, adică vă dați seama că eu am văzut mașina care sunt în spatele mașinii mele. Dar acum vă mai spun un lucru, probabil că mai sunt 10-15 mașini, sau nu știu, 3-5, habar n-am puse. Și celelalte fete erau tot românce? Nu știu. Asta n-am ca să vă duc. Am înțeles. Dar după fizionomie, fiindcă na, bine că am cunoaștem așa românii pe noi, păreau a fi și românci acolo, da. Deci cu siguranță erau și românci. N-ați întrebat și de Alexandra? Aia vreau să vă spun acum, ajung și acolo, nu am întrebat, ea mi-a spus, de ce vă spun acum, eu n-am putut să întreb decât prin semne, ca să spun așa. Deci de Alexandra mi-a spus tot în acel, deci știa că e în Bari, și știa că trăiește. Dar nu pot să vă garantez, nu pot să, nu știu. Nu știu, fiindcă nu. Dar de ea vă spun sigur, o fost la mine în mașină. Deci eu am avut la mine în mașină. Am înțeles. Nu povești, nu auzite, nu de-aia și spun, n-am nevoie de nimic, să credeți-mă, deci nu am nevoie de nimic. Vreau decât să fie, nici să nu fiu publicitate că eu mafie, am 2 copilași acasă cu saltele, ce să vreau să fiți foarte bine. Deci, domnule, eu vă spun un lucru. Luiza trăiește, eu atât vă spun. Mai mult, uite, scoală părul pe mine, deci fata asta trăiește.